Pentru că stăteau cu ușa închisă, because they kept their doors closed. el n-a bătut la ușă, ci a intrat prin zi. He didn't knock on the door, he just went through the wall. Pentru ca ei să înțeleagă cine este El. So that they may understand who he was. Cine îi păzește și cine e de partea lor. Who's guarding them and who's on their side. Este Dumnezeu care poate să treacă prin zid, prin ușă, prin orice. It's the God that can go through the door, through the wall, through anything he wants Este to. Dumnezeu celălalt puternic. It's the Almighty God. Pentru că aveau teamă de timp, a zis, veniți și puneți degetele și mâinile, pripăiți-mă, eu nu sunt un duh. By the way, aveți ceva de mâncare, dați-mi ceva să mănânc. Because they were afraid of him being a ghost, he went to them and he said, look at my hands, look at my feet, touch them. I'm not a ghost. Give me something to eat if you have some. Domnul Iisus nu se ocupă de lume, Jesus Christ does not deal with the world, dar se ocupă de tine și de mine. but he's taking care of you and me. Și vrea să-ți ia teama aceasta de oameni și teama de supranatural. He wants to take away this fear of people and the fear of the supernatural. Oare cum o să fie în cer? And we wonder, how will it be when we go to heaven? O să mâncăm în cer? Will we have food in heaven? O doamnă a întrebat săptămânile trecute la radio, dar pisica mea o să fie în cer? A lady asked on the radio a few weeks ago, will my cat be in heaven? Un altul a spus, se va juca golf în cer, că dacă nu, Somebody will say, well, will we be able to play golf in heaven? If not. unii dintre dumneavoastră probabil întreabă, dar de mâncat să mănâncă? And most of you probably wonder if we're going to be able to eat in heaven. Pentru că cea mai mare bucurie pentru unii dintre dumneavoastră este mâncarea. Nu spuneți că vă cunosc pe unii dintre dumneavoastră. Because the greatest joy for some of you, and don't tell me this is not true because I know you, the greatest joy for you is food. Domnul Iisus spune, tot ce ați experimentat, Jesus Christ says everything you've experienced, la factorul infinit. it will be multiplied infinitely. Cerul nu este o reducere, este o amplificare. Heaven is not a reduction, it's an amplification. Cerul nu este o renunțare la bucurie, ci o explozie a bucuriei. Heaven is not giving up joy, it's multiplying joy in many, many different ways. Cerul nu este o desfințare a personalității, ci dezvoltarea ei la parametrii normali, maxim pe care trebuie să ajungă. In heaven, our personality will be developed in its maximum capacity. Pripăiți-mă, Touch me. dați-mi ceva de mâncare. Give me something to eat. Hai să stăm de vorbă. Let's stop. Sunt lucruri pe care le-a făcut Domnul Iisus, care au fost tratament pentru cei. These are things that he has done for the disciples, and it's treatment for their fear. Părerea dumneavoastră, Domnul Iisus s-a înălțat la cer ziua sau noaptea? Do you think that Jesus was ascended to heaven during the day or at night? Ziua? Pe de ce vă spun? Am fost în Israel. I went to Israel. Între templu, vale și muntele de pe care s-a înălțat, este un singur drum. Between the temple, the valley, and then the mount where he ascended from, there's only one path. Lumea care vine la Ierusalim, care pleacă de la Ierusalim, pe acolo merge. The people that come to Jerusalem, that leave from Jerusalem, that's the path they take. Biblia spune simplu, i-a luat și i-a dus spre muntele măslinilor. The Bible says very simple. He took them and he took them to the Mount of Olives. Ce înseamnă asta? What does that mean? Domnul Iisus a mers cu ei printre oameni pe stradă până pe muntele acela și nici muntele nu era pus. Jesus Christ walked with them on that way, on that street, all the way to the mountains. Dacă s-a întâmplat ziua, If it happened today, credeți pentru că un nor l-a ascuns de ochii lor, atunci Domnul Iisus înseamnă că a mers cu ei, un grup de oameni, între alți oameni, s-a plecat de ei și a trecut și a auzit vorbe și a văzut măcar și copii și lume care venea supărată și pleca. A mers printre ei ca un om. he walked among them as a human being. Nimeni din mulțimea aceea n-a zis, cine era din mijlocul lor? Nobody from the crowd of people ever said, who's that person among them? Arăta exact ca ei. He looked just like them. Nimeni nu și-a dat seama că e deosebit. Nobody realized that he was special. Tratamentul Domnului Iisus. Treatment of Jesus Christ. Nu vă temeți de lumea de dincolo. Don't be afraid of the world beyond. Viața continuă. Life goes on. Veți fi ca mine. You will be just like me.
Ceea ce a făcut Domnul Iisus n-a fost o revenire la viață. A fost intrarea într-o nouă creație. But Jesus Christ was not a coming back to life. It was an entering in a new creation. Și ceva despre cum va fi creația aceea o vezi în Domnul Iisus. Și poți să fii liniștit. Something about this creation, how this creation will be, you can see in Jesus Christ. Rest assured. Mai ales dacă îți place pește frit și fagure de miere, poți să fii liniștit, o să mănânci. Especially if you like broiled fish, because you can be assured that you will have some. Dacă îți place carnea de porc, nu știu ce să zic. If you like pork, I don't know what's going to happen. Al doilea tratament pe care l-a făcut Domnul Iisus n-a fost pentru frică, a fost pentru lipsa de înțelegere. The second treatment that he had to apply was not for fear, but was for lack of understanding. Sunt așa de multe lucruri pe care ni se pare că le știm, dar nu le știm, dar nu le înțelegem. There's so many things that we think we understand, but we don't really Și understand. versetul acesta ne spune că le-a deschis mintea, 45, ca să înțeleagă Scriptura. And verse 45 says that he opened their minds so they could understand the scriptures. Acesta e un tratament pe care Dumnezeu îl face prin Hristos, prin Duhul Sfânt, din fiecare din copiii, din ucenicii, doar pe ei. This is a treatment that Jesus Christ applies to through the Holy Spirit to each one of his disciples and only to them. Nu te minuna că lumea nu-L înțelege pe Dumnezeu și pe Hristos. Nu te minuna. Don't wonder that the world doesn't understand Jesus Christ and God. Parcă îl văd pe domnul Berlusconi în noaptea de înviere la Vatican împreună cu toți mafioții ai Italiei. Just see Mr. Berlusconi in the Vatican during the night of the resurrection. All these mafiosi around him. Vampele acelea și doamnele de la televiziune și de la cinematografie din Italia, toate cu pălării și cu tabieturi de astea și cu cine mai știe ce fel de haine la Vatican și Papa și ăia țin toată slujba în limba latină. And I see all the ladies of high society in Italy, at the Vatican, and the Pope preaches in Latin. Nimeni nu înțelege nimic. Nobody understands a word. Nu te minuna că ei nu pricep. No wonder they don't understand it. Domnul Iisus spune, ce fac cu voi care sunteți ucenicii, copiii mei, că nici voi nu înțelegeți. But Jesus says, what am I going to do about you who are my disciples, my followers? You don't understand either. E o problemă pentru Domnul. Pe lângă frica de supranatural și de oameni, ei au handicapul minții naturale care nu poate să înțeleagă lucrurile Duhului. That's another problem for Jesus Christ. Besides the fear that they experience, their natural mind that is not capable of understanding the things of the Spirit. Și aș fi vrut să fiu acolo. I wish I was there. Sunt unele evenimente pe care le regret cu toată inima că n-am fost. There's some things that I really regret not being part of. Cel mai extraordinar seminar, de la Geneza și până la Maleachi, le-a luat în toate scripturile, proroci, psalmi, și le-a explicat despre el ceea ce este Scriptura. The greatest seminary teaching, they took it from Genesis all the way to Malachi and explained to them all the things of the Scriptures. I wish I was there. Nu e suficient să citești Biblia. It's not enough to read about it. Ca să o înțelegi, trebuie să fie o lucrare directă a Duhului lui Dumnezeu asupra intelectului, asupra minții tale. But in order for you to understand it, there has to be a direct the influence of the Holy Spirit upon your mind. Dumnezeu nu se ocupă de lume din punctul acesta de vedere. God is not worried about the world, Dar vrea ca tu să înțelegi. but He wants you to understand. Și dacă îi lipsește cuiva înțelepciunea, spune Iacob, socială. If anyone lacks understanding, according to James, he or she should ask for Și it. Dumnezeu i-o va da cu mână largă. God will give it to him or her wholeheartedly. Există necesitatea ca mintea ta să interacționeze cu Cuvântul lui Dumnezeu. There's the need that your mind will interact with the Word of God. Cercetați Scripturile, dar până și ele vorbesc despre mine, spune Domnul Iisus. Unde nu credeți în mine? Search in the Scriptures, and the Scriptures will show you that they speak about me. How can you not believe in me? Pentru că mintea lor nu a fost luminată de Dumnezeu. Because their mind was not enlightened. Haideți în dimineața aceasta să spunem un amin. Doamne, luminează mintea copiilor tăi să-L vadă pe Domnul Iisus în Scripturi. Let us pray this morning that God will enlighten the mind of His children so that they can see Him in the Scriptures. Al treilea lucru cu care are Domnul Iisus de luptat este lipsa lor de direcție.
The third thing that Jesus has to fight against is their lack of the